Bună dragilor și bine ați venit la o nouă etalare. Dacă titlul vi se potrivește, înseamnă că sunt aici mesaje pentru dumneavoastră. Vă reamintesc că este o citire generală și vă voi ruga să luați de aici doar mesajele care se potrivesc cu situația în care vă aflați, iar pentru cei care doriți tarot pe zodii, vă aștept cu drag pe celălalt canal de YouTube, Tarot Soare și Lună. Am lăsat un link în primul comentariu. Hai să vedem, dragilor, așadar, trecutul vostru puțin. Ați avut problemă de sănătate sau probleme financiare. Alții ați fost părăsiți, ați fost abandonați. Pentru femei văd că ați rămas singure cu cei mici. Ați avut probleme mari aici în trecut. Ați fost părăsite, abandonate. Chiar și pentru domni. Chiar și o problemă financiară văd aici, da? Deci, de regulă când vin toate la pachet. Și toate au legătură ori cu o situație care ține de zona aceasta a autorităților, ori e vorba de o situație, dragilor, aici care ține pur și simplu de o persoană, da, foarte autoritară, o persoană care spune lucrurilor pe nume. Este cineva care a impus niște reguli, cineva care a decis ceva anume. Și tare tind eu să cred că voi sunteți cei care ați fost afectați. În alte cazuri, bineînțeles, voi posibil să fi ales anumite lucruri în așa fel încât să vă fie favorabil. Wow! Poate e ceva ce ține de o căsătorie, poate a fost o relație la distanță, toți s-au trimis bani aici, dar nu văd neapărat că cineva a avut și beneficii. Posibil unii dintre voi să aveți parte, să fie avut parte de un eveniment frumos, poate chiar ceva care ține de străinătate, ceva care ține de o distanță foarte mare, văd aici. Posibil să fi primit niște bani, alții, bani care au venit din străinătate sau voi să fi fost cei care ați trimis. Posibil aici să fi fost o relație de trio sau cineva v-a înșelat. Cineva v-a mințit, cineva și-a văzut aici propriul interes. Chiar poate la o sărbătoare mare. De Paști, de Crăciun, știu eu. Posibil și acest lucru. Ia să vedem. Deci cumva într-o perioadă de sărbători posibil să fie avut parte de așa ceva. Unii posibil să vă fi simțit singuri, lăsați deoparte, abandonați. Parcă ați cântărit așa banii, cum să împăcați pe toată lumea, cum să faceți cadouri tuturor. Văd că ați fost foarte buni cu cineva anume în trecut. Da? Cu cineva anume. E ca și cum voi ați fost pe post de Moș Crăciun, cum s-ar spune. Aici cavalerul de cupe vine și vă spune că poate voi ați fost cei care ați făcut oferta, voi ați fost cei care ați întrebat, știu eu, pe cineva anume ce își dorește, ați încercat să faceți ca lucrurile să funcționeze. Pentru alții posibil să fi primit o ofertă în trecut care ține de o persoană mai autoritară, o persoană care are legătură cu drumuri multe, o persoană căreia îi place să petreacă, să cheltuiască bani, văd aici, iarăși pentru alții dintre voi. Hai să vedem care e situația actuală. Wow, momentan văd că unii dintre voi posibil să aveți deja o familie, o casă, alții posibil chiar să vă uitați așa în jurul vostru și să analizați, poate să admirați alte familii, alte persoane care au parte de succes, care au parte de fericire. Dar pentru unii poate e vorba de voi, că voi sunteți în această situație. Hai să vedem. Și văd că vă aventurați aici într-o poveste, vă aventurați într-o situație care vi se pare foarte interesantă. Posibil pentru unii să fie acum o perioadă de liniște
Dar este o liniște care ține mai mult de zona aceasta a voastră emoțională. Este o liniște carnală, cum s-ar spune, da? Pentru că, pe de o parte, vă văd foarte triști aici. Foarte, foarte triști. Pentru că unii posibil să tânjiți după cineva din trecut. Văd că totuși voi aveți niște informații foarte prețioase, niște secrete față de o persoană sau niște secrete despre o persoană importantă. Hai să vedem, dragilor, mai departe. Mai departe. Pentru alții dintre voi, văd că acum v-ați găsit deja pe cineva, sunteți fericiți, sunteți mulțumiți. Da? Și văd că reușiți să luați și decizia cuvenită, reușiți să luați o decizie extrem de importantă, extrem de bună pentru voi. Ceva care ține de familia voastră, de casa voastră, de a construi ceva, de a repara ceva, iarăși pentru alte persoane. Și sunteți într-o perioadă în care ori aveți de întreținut o persoană care studiază, pentru unii dintre voi, pentru alții e ca și cum vă întrețineți singuri sau luptați foarte mult pentru niște studii pe care doriți foarte, foarte mult să le faceți. Văd aici o persoană care are o influență foarte mare asupra voastră și această persoană vă poate sprijini, vă poate ajuta. Poate fi o persoană mai în vârstă, o persoană pe care o știți de mult timp, cine știe. Poate un suflet pereche, pentru alții poate să fie vorba de cineva care a plecat, da? Cineva care a lăsat ceva în urmă, care a avut niște pierderi. Poate e vorba de o persoană care a umblat foarte mult prin lume sau a cunoscut foarte multe lucruri de-a lungul vieții. Hai să vedem ce vă rezervă viitorul. Viitorul vine cu o împăcare în secret, o împăcare la o vreme de seară. Wow, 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 foarte frumos aici la voi. Deci viitorul, dragilor, pentru voi vine în secret, vine la o vreme de seară. Unii posibil să aveți de-a face cu o persoană foarte intuitivă, foarte mistică, foarte diferită față de ceea ce ați trăit voi până acum. Cine știe, pentru cei singuri aveți ocazia să cunoașteți o nouă persoană. Totuși văd că lucrurile se calmează, lucrurile se clarifică în viața voastră și nici vouă nu o să vă vină să credeți. Adică voi aveți o cunoaștere aparte, aveți niște informații foarte prețioase, știți cum anume să vorbiți cu ceilalți, știți cum anume să puneți o problemă și totuși văd aici că ceilalți vă percep cam ca un înger păzitor, cum s-ar spune. Ca pe o persoană extrem de suspusă, o persoană cu totul și cu totul specială. Pentru domni, aveți ocazia să cunoașteți o femeie absolut ca un înger păzitor, deci, dragilor, numai să o respectați și să-i fiți alături. Să nu luați atitudinea de împărat, pentru că asta nu v-ar ajuta. Ia să vedem. Foarte frumos, dragilor, pentru voi viitorul surâde, pur și simplu, cu hierofantul și cu acest rege de cupe. Pentru doamne și domnișoare, să știți că o să cunoașteți, dacă n-ați cunoscut deja, un bărbat mai în vârstă, un bărbat care știe foarte bine ce vrea, înțelept, care gândește lucrurile în perspectivă. Este o persoană care îi place cu adevărat să mai bea așa cât un pahar, sau o persoană care consumă multe lichide. Și poate fi cineva care este ca un profesor, ca un mentor pentru voi sau, în general vorbind, se ocupă cu așa ceva. E o persoană care ghidează niște tineri, care oferă niște secrete de viață, niște lucruri extrem de importante, aș spune eu. Marea preoteasă, marele preot, deci, dragilor, pentru voi să știți că urmează o perioadă magică, însă depinde foarte mult de decizia pe care o luați voi în prezent. Hai să vedem despre ce decizie este vorba. Ce decizie trebuie să luați voi aici? Cum ar fi cel mai benefic să luați decizia aceasta? Ca să ajungeți într-un final aici, unde am spus. Hai să vedem.
Decizia e nevoie să o luați voi cu voi, după propria voastră minte, dar sfatul este să vă ascultați și intuiția aici. Da? Să nu încercați să mergeți doar pe zona aceasta rațională. Încercați să fiți atenți la fricile voastre, la dependențele voastre, la slăbiciunile pe care le aveți. Mai vreau detalii despre acest as de spade, ce decizie trebuie să luați voi ca să ajungeți în acest viitor absolut splendid. Deci e ceva de vis, eu n-am mai văzut așa ceva până acum. E prima dată când văd asemenea combinații într-o etalare. Iar pentru domnii aici în viitor, să știți că văd aici că o să fiți mult mai sensibili, mult mai așezați, mult mai plini de viață. Hai să vedem. Mai vreau detalii pentru acest as de spade. Ce trebuie să decideți voi ca să ajungeți la un viitor de vis? Să puneți capăt, dragilor, la lucrurile care nu mai funcționează, să faceți schimbări în viața voastră, schimbări majore, schimbări profunde. Să lăsați în urmă ce a fost. Ce a fost, a fost. Important este ce o să vină. Asta e important aici. Să luați atitudine, să știți ce vreți, să încercați să vă negociați poziția, să știți să așteptați, să lucrați pentru ceea ce vă doriți și împlinirea vine la pachet. Vine la pachet, dar vine mult mai mare față de cum vă așteptați voi, indiferent că e vorba de viața personală sau profesională. Dacă e vorba de viața profesională, atunci văd că această decizie, așa cum spuneam, care presupune să faceți transformări mari, să lăsați în urmă lucrurile care nu mai funcționează, relațiile care nu mai merg, eu știu, un loc de muncă unde tot trageți acolo cu dinții. Și, dragilor, să știți că succesul apare, independența financiară apare după multă muncă, dar trebuie determinare, trebuie răbdare în egală măsură, atenție la detalii și, de asemenea, văd un final, pur și simplu un loc foarte, foarte sus pe care reușiți voi să-l atingeți. Iar dacă discutăm de o relație, este ceva ce o să dureze pe un termen mai lung. Dar, repet, dacă e vorba pe zona locului de muncă, pur și simplu vă îndepliniți destinul. Aici este ceva absolut fantastic, adică mai bine de atât nici că se putea să iasă citirea. Așa la ceas de seară, că eu acum filmez seara. Și ia uitați, e nevoie să acționați cu înțelepciune, dragilor, să fiți atenți la fiecare pas pe care îl faceți, să încercați să vă informați foarte mult. Să încercați să lăsați deoparte dezamăgirile care au fost legate de drum, legate de bani. Lăsați tot ce a fost în urmă a fost. Contează ce urmează pentru cei mai mulți dintre voi. Mai vreau o ultimă carte, dragilor, și apoi gata, încheiem citirea. Mai vreau un ultim mesaj pentru voi, cel mai important mesaj pe care voi trebuie să îl știți. Să vedem ce ne spun cărțile. Bun, trebuie să fiți imprevizibili, dragilor, să fiți studioși, să fiți cu ochii pe ceea ce vreți să faceți, dar cu ochii și pe exteriorul vostru, pe șansele care apar. Să încercați să vă folosiți de mentalitatea voastră, să încercați să vă folosiți de zona voastră rațională, că văd că sufletul, cel mai mulți dintre voi, îl aveți foarte frumos. Și de asemenea, ce vi se cere foarte intens aici, foarte frumos aspectat în aceste cărți, să încercați să vă schimbați părerea despre o persoană, despre o situație, despre o relație. Deci să acționați într-un mod diferit față de cum ați făcut-o până acum. Deci dacă ați abandonat situația în trecut, acum nu abandonați. Mergeți tot înainte. Bun, dragilor, aceasta a fost citirea voastră de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, mă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alte citiri.